Ce origine ai? Filipineză. La bază sunt filipinez, aici sunt chinez. De la barbă în jos sunt chinez. Și de la mijloc, de la buric în partea elaltă sunt negru. Domnul, salutare, ce salutare. origine ai tu? Origine? Ce origine? Da, ce origine ai tu? Adică la ce te referi? Ai văzut, mă, dacă el nu știe că e român, eu de unde să-ți răspund? Stai că era unul aici, că ce origine ai? I-am Te zis că întreba pe sunt... tine sau pe mine? Da, i-am zis că sunt Habibi de la jumate în jos. Am zis că sunt african. Până aici sunt mongol și de aici sunt țap. I-am zis bine, nu? Da, e zis. Și s-au nu știu, convins? cred că s-a convins, a trântit și a plecat acasă.